Să vă arăt cum se pregătește o suprafață pentru montajul încălzirii electrice în pardoseală. Da? Deci în primul rând avem un substrat de polistiren extrudat. În cazul nostru aici avem 4 cm. Avem o folie aluminizată de la Isoflex care are rol de reflexie. Da? Deci practic va arunca căldura în sus. Stratul de izolație care îl avem pe pardoseală ne va ajuta să nu avem transfer termic către partea de fundație. Da? După care se pune o plasă de armare, plasă STM, plasă de Buzău pe care toți o știți. Și după cablu încălzitor. Da? Deci toate circuitele vor ajunge într-un tablou electric, da? Unde vom avea circuit independent pentru fiecare cablu în parte și bineînțeles și un circuit dedicat pentru termostat. În cazul nostru, pentru că avem mai multe circuite, mai multe cabluri încălzitoare și avem un singur termostat, aici vom avea în tablou o protecție a termostatului făcută pe un contactor. Da, și cam așa arată și produsul finit. Acum suntem gata de turnare de șapă. În cazul nostru aici vom avea un 5 cm de șapă turnată. Șapă care bineînțeles elicopterizată, aditivată, lăsată la maturat 30 de zile, da? Și după vom avea un parchet triplu stratificat, aici fiind o zonă care va fi destinată pentru un after school, pentru copii. Deci totul trebuie să fie ireproșabil, impecabil. Da? Aici avem în schimb și o izolație foarte bună a tavanului, avem o celuloză, da? Deci pierderile termice vor fi foarte mici, automat consumurile vor fi foarte mici. Vom avea și un sistem de panouri fotovoltaice, lucru care va reduce considerabil facturile sau poate chiar le va anula. Toate cele bune și aștept întrebările voastre.